În cazul în care vorbim de masculi, mai ales la câini, sunt foarte frecvente problemele de prostată care apar dacă animalul înaintează în vârstă și nu sunt monte. Deci asta ar fi numărul 1. Cea de-a doua patologie, să zic așa, mai gravă din punctul meu de vedere, sunt neoplaziile testiculare. Dacă vorbim de femele, la femelele care nu au călduri, să zic așa, fără monte, cel mai frecvent poate să apară piometrul și asta nu ține cont de vârstă, adică poate să apară și la femelele mai tinere. E vorba de acumularea unui lichid purulent la nivelul cavităților uterine care poate să pună viața în pericol. În cazul în care este vorba de un piometru cu cervix deschis, secrețiile respective se pot scurge la exterior, dar eu personal tot recomand sterilizarea. Se poate încerca și abordarea medicamentoasă, dar într-un final se va ajunge la același lucru. Deci mai bine îndepărtăm din prima problema și știm că am rezolvat și nu mai e nevoie de alte intervenții. Sau piometru cu cervix închis, caz în care acele secreții se acumulează până când pot pătrunde în sânge și să cauzeze septicemie. Problema este că nu prea dă semne. În cazul în care e vorba de un piometru cu cervix închis, singurele simptome, să zic așa, ar fi febra și faptul că animalul are polidipsie, adică bea mai multă apă.